Vrei să te ierți pe tine, te simți vinovat și încerci să-l ierți pe altul, deoarece crezi că ți-a greșit. Când nu poți să ierți sau nici nu vrei să te ierte cel de sus, spui tare mândru, ești atât de prins de poveste, încât nu vezi că sufletul ți-e împietrit și ești plin de ură. Ești supărat pe oameni care nici nu mai trăiesc. Ești supărat pe oameni cărora mai ieri le spuneai te iubesc. Consider că ți s-a greșit atât de mult, încât acel om nu merită iertarea ta. Judecata este a lui Dumnezeu și nu a omului. Ce pot eu face să-mi las semenii în plata lui? Iertarea este doar un efect care te pune în superioritate și nu poți să înțelegi că așa a fost să fie. Atâta timp cât viața se trăiește în paradigma corect, greșit, toate acțiunile noastre vor fi trecute prin acest filtru. Când înțelegem că suntem egali, nu-i unul mai vreaz decât altul, că nu facem greșeli, ci doar experimentăm. Unde nimeni nu a greșit, unde nu este ceva de iertat. Atât de simplu. Despre iertare este că nu este nimic de iertat. Viața e simplă, noi o complicăm. Ne complicăm existența și ajungem să nu ne mai